Vă rog să analizăm cu mare atenție tot ce se întâmplă în jurul nostru, pentru a fi pace și liniște. Liniște în familie. Bună tuturor! Astăzi vom vorbi despre cine este domnul Călin Georgescu. Dar înainte de a începe, o să vă las și să începem cu începutul și să-l cunoaștem pe domnul Călin Georgescu. Pe care le-am preluat sunt din articole de profil, interviuri disponibile pe YouTube sau în presă. Alți mulți români precum Caragiale, Cuza Enescu sau Brâncuși. Studii. Facultatea de Îmbunătățiri Funciare și Ingineria Solului din cadrul Universității Agronomice Nicolae Bălcescu, examen de diplomă în 1986, doctorat în știința solului în 1998, apartenența politică. A refuzat să fie membru al Partidului Comunist Român. Părinții: tatăl, Scarlat Georgescu, născut în 1922, ofițer de artilerie pe frontul de vest, inginer agronom, fondatorul cadastrului funciar, autor al unui manual de cadastru funciar, editura Ceres 1971. A fost o vreme profesor la Liceul Agricol din Brănești. Nu a fost membru al Partidului Comunist Român. Mama, Aneta Georgescu, fostă Popescu, a lucrat la Institutul de Geodezie. A fost o vreme, în anii 60, secretara ministrului Agriculturii. Bunicul, din partea tatălui, preot ortodox, descendent dintr-o familie de preoți ortodoxi din Râmnicu Sărat, județul Buzău. Familia a deținut pământuri și păduri în comuna Valea Salciei. Cavoul familiei se află în cimitirul ortodox Eternitatea din Râmnicul Sărat, județul Buzău. Verișoara tatălui, Maria Georgescu, a fost secretara lui Nicolae Iorga și a avut o mare influență asupra nepotului Călin Georgescu. Verișorul tatălui, Leon Georgescu, a fost șeful baroului Constanța. A avut o mare influență de asemenea și acesta asupra nepotului Călin Georgescu. Fratele mamei, Traian Popescu, general în armata română, a făcut parte din garda mareșalului Antonescu. Cumnatul mamei, Aurelian Bucătaru, pictor, a avut și el mare influență asupra educației nepotului Călin Georgescu. Rezoluție. Călin Georgescu descinde dintr-o familie de creștini ortodoxi, aparținând burgheziei intelectuale. Documentaristica afișei de cadre a lui Călin Georgescu este căsătorit cu Cristela Georgescu, expert în economie și practician holistic. Împreună au 3 copii, despre care oferă puține detalii publice. Familia sa este cunoscută pentru discreție, evitând expunerea mediatică. Avem 2 băieți, avem 3 băieți de fapt, da? Unul este jumătate. Mai întâi o vedem pe soția domnului Georgescu. Intrarea lui în cursa prezidențială din 2024, unde a obținut un rezultat surprinzător de aproape 23% din voturi în primul tur, a creat controverse privind finanțarea și promovarea pe rețelele sociale, în special pe TikTok, unde au fost semnalate nereguli. Dacă veți da un search pe TikTok, veți găsi multe alte videoclipuri asemănătoare cu acesta. Avem parte și de poziții controversate, cum ar fi NATO și UE, pe care le-a criticat sugerând că România ar trebui să aibă relații mai strânse cu Rusia și China. Scutul de la Deveselu, descris ca o rușine a diplomației. Lideri precum Vladimir Putin, pe care l-a lăudat în trecut. Și a trăit prin Ștefan cel Mare, prin Mihai Viteazu, prin Horea, prin Avram Iancu, prin Cuza, prin Cogălnicianu, prin Corneliu Zelea Codreanu, prin mareșalul Ion Antănescu și mulți alți eroi. Putin este un lider. Credeți că în momentul de față E printre puțini lideri. înțeleg că are ceva mai mult decât ceilalți în această analiză pe care o faceți? Are, își iubește țara. Indiferent prin ce mijloace? Indiferent prin ce mijloace. România astăzi, cum am spus, nu cred că e decât o colonie. Asta clar, furnizoare de materii prime și de mână de lucru. Și, în primul rând, este un spațiu colonial care, neînțelegând că puterea vine din interior, apelează. Și acum întrebarea care este pe buzele tuturor încă. Perspectivele sale politice. Ce urmează după alegeri? Poate deveni un lider important sau cariera sa politică se va stinge? Pentru a fi pace și liniște. Liniște în familiile noastre, liniște în țara noastră, pace în inimile noastre, pace în această țară
și sigur că ne dorim să fie pace în întreaga lume. Vă rog să aveți încredere și răbdare, pentru că în momentul în care vrem o schimbare, schimbarea aduce și un val mare de împotrivire. Dar noi suntem pentru a fi o națiune demnă, o națiune iubitoare, o națiune care își iubește istoria și strămoșii. Vă rog, evitați orice fel de informație nepotrivită. Fiți calmi, păstrați-vă liniștea în suflet și în inimă și să înțelegem împreună că ceea ce ne dorim cel mai mult este pacea și liniștea în familiile noastre și în țara noastră. Vă iubesc pe toți, să fim împreună, să fim liniștiți și să înțelegem că atunci când vrem să facem cu adevărat o mare schimbare în viața noastră, lucrurile nu sunt foarte simple. Așa precum înainte să răsară soarele, este foarte întuneric și foarte frig.